Salutare prieteni și bun venit la un nou clip pe canalul Pe Gustul Nostru. Eu sunt Ciprian. Iar eu sunt Florentina. Și, dragilor, ne vedem în anul 2025. În 2024, la final de an, pe 25 decembrie, mi-am cerut iubita de soție clip pe care îl puteți vedea integral pe canalul nostru de YouTube. Și ne-am gândit noi, măi, ce putem să facem cu buchetul pe care nașii l-au cumpărat pentru acest eveniment frumos. Ne-am gândit, după ce am văzut pe TikTok o masă din Rășină Epoxidică, să facem ceva similar. Nu ne-am încadrat să facem o masă pentru că era prea complicat. În schimb, văzând pe TikTok alte proiecte, am căutat pe Temu și am găsit anumite produse care ne pot ajuta pentru a crea un ceas, da, din rășină epoxidică, în care vom pune petale, anumite obiecte, etc. Veți vedea voi în clipul de astăzi. Și am mai cumpărat pe lângă matrița din silicon pentru ceas, am cumpărat și imitație de foiță de aur și rășina propriu-zisă scumpărată tot. Sunt două flacoane care au 500 de ml fiecare sau 250, nu mai sunt sigur. Cred că 250 de mililitri. Da, 250. Vă vom arăta cum vom crea acest ceas și vom adăuga cât mai multe elemente caracteristice acestui eveniment. O să-l personalizăm. Exact, vom pune...